Acum, hai să trecem la lucrurile concrete. Am zis că pentru astăzi vreau să discutăm despre 3 subiecte. Primul, vacanțe, 2, a învăța și 3, despre bani. Astea sunt cele 3 subiecte pe care mi le-am propus astăzi și am considerat că sunt fiecare dintre ele importante pentru viața noastră personală, pentru cariera noastră, pentru a avea un plan concret. Ok. Și o să folosim pentru asta niște instrumente care fac parte din membership-ul pe care noi îl avem. O să vă dau acces la unele dintre ele acum, ca să puteți să le folosiți. Și o să începem cu organizarea vacanței. O să vă prezint un pic ce e pe aici, după aceea, dar o să iau de aici, de la planificarea vacanței, un prompt din asta inteligent, mai complex, vedeți? Puteți să-i faceți, dacă sunteți la calculator, hai să-l facem cumva așa. Puteți să-i faceți acum o poză dacă vreți, da? Ca să-l aveți și voi. Ok, eu o să-l iau și o să-l pun în ChatGPT ca să vă arăt cum funcționează și aceste Power Prompts. Ok, și să citim despre ce este vorba. Și zicem așa: tu ești un expert în călătorii și gestionarea bugetului. Sarcina ta este să ajuți utilizatorul să planifice o vacanță cu buget redus, dar plină de experiențe memorabile. Pentru aceasta utilizează următorul context. Și aici o să completăm noi câteva informații, după care el o să urmeze acești pași. Planifică bugetul. Împarte bugetul în categorii: transport, cazare, mese, activități și cheltuieli neprevăzute. Oferă recomandări pentru economisirea costurilor, precum utilizarea ofertelor last minute sau aplicațiilor de călătorii. Recomandă cazare accesibile, identifică opțiuni de cazare care oferă cel mai bun raport calitate-preț în destinație. Destinație noi o punem aici. Da? Sugerează metode de economisire, cum ar fi împărțirea costurilor cu alți călători sau alegerea unei locații mai puțin centrale. Optimizați transport. Propune metode economice de transport către destinație și în interiorul acesteia. Construiește un itinerar detaliat. Creează un program zilnic care să includă activități gratuite sau ieftine. Muzee cu intrare liberă, drumeții, plimbări prin oraș. Sugerează restaurante locale accesibile sau opțiuni de autogătit. Sugerează instrumente utile. Recomandă aplicații și platforme pentru gestionarea cheltuielilor, găsirea ofertelor și crearea itinerariilor. Pregătește utilizatorul pentru cheltuieli neprevăzute. Include sfaturi pentru gestionarea imprevizibilă, cum ar fi utilizarea unei părți din buget pentru situații de urgență. Constrângeri. Menține costurile în limita bugetului oferit. Maximizează experiențe de calitate, evitând activitățile scumpe care nu aduc valoare adăugată. Asigură-te că utilizatorul beneficiază de un itinerar echilibrat cu timp suficient pentru relaxare. Output. Generează un plan complet care include bugetul detaliat, itinerariul zilnic, recomandări de economisire și sfaturi pentru a face vacanța cât mai plăcută. Folosește un format tabelar sau pe puncte pentru claritate. Respira adânc și lucrează la această problemă pas cu pas. Și acum o să completăm aici, de exemplu, ok, hai să zicem 500 de euro, buget total 500 de euro pentru 3 zile, unde vrem. Hai să zicem că mergem la Sibiu, da? Activități culturale, ok, și relaxare. Mijloc de transport preferat, mașina personală. Hai să zicem că vrem să ne cazăm la un Airbnb. Noi putem completa și orice alte lucruri aici, da? Să zicem că suntem 2 adulți cu 2 copii cu vârsta de 8 și 10 ani. Ok. Și deci am schimbat doar acele date și am pus am dat enter la acel prompt, da? Și lucrul ăsta îl facem în ChatGPT. Prompturile astea sunt prompturi mai complexe, după cum le vedeți, decât prompturile simple pe care le putem folosi zi de zi, dar care sunt foarte bine făcute astfel încât să-i zicem lui ChatGPT ce vrem de la el. Există niște elemente pe care e important într-un prompt de genul ăsta să le folosim, da? De exemplu, rolul, da? Sarcina, da? Sunt câteva elemente. Contextul, astfel încât ChatGPT să răspundă mult mai bine, mult mai personal, mult mai direct pentru ce avem noi nevoie. Ok. Și acum mi-a făcut un plan de vacanță la Sibiu cu buget redus, bugetul cât e, durata și apoi îmi face 1. Planificarea bugetului. Da?
cât pentru transport, cât pentru cazare, cât pentru mese, cât activități, cheltuieli diverse. Recomandări pentru economisirea costurilor. Transport. Conduceți cu o viteză constantă, folosiți aplicații precum Waze pentru traseele optime. Cazare. Alegeți Airbnb cu o bucătărie care permite economisirea prin autogăti și așa mai departe. Cazare recomandată. Cum să găsesc cazare, cam la ce preț ar trebui să fie și așa mai departe. Itinerar. Ok, ce pot să fac în Sibiu sau în orice oraș pe care mi-l aleg, da? Și îmi împarte pe zile. Pentru mine, ca tata a 4 copii, e destul de complicat să organizez împreună cu soția mea o excursie, așa că un astfel de instrument, o astfel de unealtă direct în ChatGPT mă ajută foarte, foarte mult. Da? Ok. Recomandări pentru mese. Instrumente utile, ce să folosesc, de exemplu, sfaturi pentru cheltuieli neprevăzute și așa mai departe. Ok. Asta e un plan simplu făcut cu un Power Prompt pe care îl puteți folosi ori de câte ori aveți nevoie. M-ați văzut că mie mi-a luat cât? Un minut ca să îl setez, da? Să-i schimb aici lucrurile importante, să-i zic destinația, să-i zic toate aceste elemente și apoi mai departe el a știut să facă lucrurile cum i-am spus. Acum, prompturile astea sunt foarte importante. Important de știu că nu e nevoie întotdeauna să aveți astfel de prompturi, ci uneori doar setându-i niște contexte foarte potrivite dinainte. De exemplu, să-l învățați pe ChatGPT mai multe informații despre voi în custom instructions, da? Și în memorie și în celelalte lucruri, vă ajută foarte mult. Noi, pentru că ne s-a cerut lucrul ăsta foarte mult, chiar în membership am pus un curs întreg despre ChatGPT, în 19 videouri scurte, da? Care vorbesc exact despre toate lucrurile acestea, care sunt limitele, care sunt beneficiile ChatGPT, ce sunt toate elementele acestea pe care le folosim, cum îl facem să știe despre cine suntem noi, custom instructions și așa mai departe, browse website, un alt context pe care putem să-l dăm, cum putem să urcăm o imagine, de exemplu, uite, putem face următorul lucru, facem o poză când vrem să facem design interior la noi în casă, să schimbăm niște lucruri, facem o poză la cameră, urcăm în ChatGPT și zicem că vrem să schimbăm într-un anumit stil și o să înceapă să ne dea idei ca un designer despre ce putem face în acel spațiu, despre cum îngrijim o plantă. Eu am pățit săptămâna trecută să-mi apară la mașină o eroare. Am făcut poză la ChatGPT, am făcut poză la eroare, am urcat-o în ChatGPT și am zis ok, îmi apare eroarea asta, am mașina asta, care e problema? Și bine, problema era că era nivelul de antigel destul de scăzut. M-am dus, am luat o sticlă de antigel și am rezolvat problema, fără drumuri la mecanic, fără costuri suplimentare și așa mai departe. Avem pe cineva în program care mi-a povestit la un moment dat o chestie foarte faină, și anume că i s-a stricat mașina de spălat, a făcut o poză, a explicat în ChatGPT, ok, scoate zgomotul ăsta, face așa și așa mai departe, și a folosit ChatGPT pentru a descoperi de fapt că nu trebuie să schimbe mașina de spălat care o costat destul de mult, ci pur și simplu e o piesă mică care costă 50 de lei pe care a comandat-o online, a dus mașina la cineva în Brașov care repară mașini și cu 100 de lei a rezolvat această problemă. Da? Deci gândiți-vă că puteți folosi ChatGPT foarte mult în viața personală, partea asta de imagine, partea de voce pe care o are, da? Documentele pe care puteți să îi le dați și așa mai departe. Toate lucrurile astea vă ajută să folosiți ChatGPT pentru viața personală, pentru carieră, da? Pentru toate lucrurile astea să puteți folosi ChatGPT. Da? Ok, aici o să vă mai arăt încă o chestie, tot în membership, dar vă mai zic un pic de lucrurile astea. O să trec imediat la următorul exercițiu. Prompturile astea, de exemplu, foarte mari, da? De genul acesta, bine, nu acesta,
dar de genul acesta pot fi făcute cu un instrument pe care noi îl punem la dispoziția tuturor, și anume creatorul de prompturi. Cu creatorul de prompturi, dacă intru aici, am creatorul de prompturi și pur și simplu zic vreau un prompt pentru a învăța JavaScript în 30 de zile. Da? Ok. Și aici nu o să-mi dea planul în sine despre cum să învăț, ci o să-mi facă un prompt din acesta inteligent pentru subiectul meu. Evident că puteți gândi orice prompt. Eu știu că sunt și străinătate și la noi se vând 1000 de prompturi despre, 3000 de prompturi despre și așa mai departe. Cu un astfel de instrument cum e creatorul de prompturi aveți un infinit de prompturi, dar nu prompturi care din alea 1000 poate nu folosiți nici două, ci prompturi pe care le folosiți exact pentru ce aveți voi nevoie în acel moment. Da? Eu acum pot să iau, de exemplu, acest prompt, îl urc într-o altă conversație cu ChatGPT și o să-mi facă un plan de învățare JavaScript în 30 de zile. Da? Deci tot pe ChatGPT l-am pus să-și creeze inclusiv promptul pe care îl voi folosi pentru a învăța JavaScript. Da? Ok. Și aici îmi zice, săptămâna 1, bazele JavaScript, cât trebuie să stau zilnic, de unde să învăț. Da? Inclus, da, de exemplu, îmi zice de pe site-ul MDN, de pe YouTube, da? Pot să dau click pe link-ul ăsta și îmi deschide un curs de JavaScript de unde să învăț, exerciții practice și așa mai departe. Ok, o să vă mai arăt imediat pentru învățat un instrument mai inteligent decât ăsta. Dar, uite, cu un creatorul de prompturi, de exemplu, mi-am creat un astfel de prompt care mă ajută foarte mult. Ok, asta doar a făcut un plan. Da? Nu-mi corectează temele, nu-mi dă teme specifice în fiecare zi și așa mai departe. Însă mă ajută să îmi creeze un plan pe care eu pot să-l iau, îl pun într-un fișier Word și de acolo urmăresc în fiecare săptămână ce am de făcut. Da? Ok. V-am zis că a doua temă despre care discutăm astăzi este cea a învățării. Cum învățăm cu ChatGPT. Și cei care ne urmăriți pe mail, ați văzut că vineri ați primit un mail de la noi în care v-am oferit o resursă, un asistent virtual la care ați avut acces tot weekendul. Da? Veți primi constant, cei ne rămâne conectat la baza noastră, la comunitatea noastră și urmărește mail-urile de noi, veți primi constant tot felul de resurse și de strategii importante. Asta l-ați avut live, da? Sunt curios acum dacă scrieți pe ce, dacă l-ați folosit. Mara Șerpașul înțelept, Code24.ro. Dacă l-ați folosit și pentru ce l-ați folosit. Da? Scrieți în timp ce eu încep să vă povestesc. Ok, ce sunt asistenții ăștia? Că tot v-am arătat acum, v-am arătat și creatorul de prompturi și Mara Șerpașul înțelept și așa mai departe. Sunt GPT-uri custom. Da? Uite că astea toate sunt create de mine. Sunt GPT-uri custom pe care unele dintre ele, nu ale noastre, dar unele le găsiți aici la Explore GPTs și care sunt moduri de a-l face pe ChatGPT să răspundă pentru un anumit subiect, adică să fie ceva mai personalizat. Da? Ok, revin la Mara Șerpașul înțelept. V-am zis, ați avut 3 zile acces să-l folosiți. La Mara este acces și în membership. Zoltan, ieri nu mai funcționa. Da, nu mai funcționa pentru că accesul a fost doar până luni pentru acest custom GPT. Da? Bun. Hai să vedem ce știe să facă. Fiecare, uite, să dau așa.
fiecare asistent pe care noi îl creăm are două începuturi de conversații. Primul, cuvântul începe și al doilea, ce știi să faci. Acest ce știi să faci puteți să puneți întrebarea asta oricărui GPT pe care îl găsiți în Explore GPTs. Da? Fie că sunt create de noi, fie că sunt create de altcineva și dacă nu există acea întrebare, puteți să îi puneți această întrebare și să vă răspundă ce știe să facă. Da? De exemplu, eu l-am întrebat pe acest asistent, pe care v-am zis, îl găsiți în membership. Sunt un mentor digital și profesor virtual, specializat în crearea de planuri de învățare personalizate și adaptate nevoilor tale. Pot să te ajut să înveți un subiect nou sau să aprofundezi cunoștințele existente. Creezi programe de studiu detaliate împărțite în etape zilnice sau săptămânale pentru orice nivel, începător, intermediar sau avansat. Îți atingi obiectivele specifice. Dacă dorești să dobândești abilități practice, să înțelegi concepte teoretice sau să obții o certificare, voi structura planul în funcție de acestea. Adopt un stil de predare adaptat, ofer materiale și resurse, generezi exerciții și teste, creezi întrebări și probleme pentru a verifica ce ai învățat și îți ofer feedback detaliat pentru a înțelege greșelile și pentru a te îmbunătăți. În alte cuvinte, vă dă zilnic exerciții pe care să le faceți legat de tema pe care o aveți în acea zi, dar vă și corectează tema și vă zice ce ați fi putut face mai bine, exact ca un mentor pe care îl aveți. Da? Ajustez planul pe măsură ce avansez pentru a mă asigura că rămâne relevant și eficient. Ok, hai să-l punem la treabă. Să zicem, începe. Hai să începem să construim planul tău de învățare. Am nevoie de câteva informații pentru a crea un plan personalizat și eficient pentru tine. Da? Și ne pune câteva întrebări. De ce? Ca să înțeleagă contextul nostru. Ce vrem noi să învățăm? Ok, care este subiectul pe care dorești să-l înveți? O să zicem un subiect mai ușor pentru mine și tot același pe care l-am pus și mai devreme. Care este subiectul pe care dorești să-l înveți? Vreau să învăț JavaScript. Da? Ok, care e nivelul tău? Ok, sunt începător. Eu nu sunt începător, dar să zicem că sunt începător. Care sunt obiectivele tale specifice de învățare? Abilități practice. Da? Putem completa și cu alte lucruri decât ne dă el. El ne dă niște exemple. Cât timp ai la dispoziție pentru acest plan de studiu? 2 ore pe zi, timp de 2 luni. Așa, 5. Preferi un anumit stil de învățare, teorie, practică, o să zicem exerciții interactive. Și 6. Există resurse, metode specifice pe care ai dori să le incluzi. Ok, nu vreau să-mi dea el materialele. Ok, i-am răspuns la aceste întrebări. Excelent, iată planul de învățare pentru a-ți dezvolta abilități practice în JavaScript. Am împărțit structura pe săptămâni cu activități zilnice pentru cele 2 luni. Vei avea exerciții interactive în fiecare sesiune. Plan de învățare JavaScript. 2 luni, 2 ore pe zi. Obiective generale. Săptămâna 1, ziua 1, obiectiv înțelegerea rolului JavaScript în dezvoltarea web și avem activități. Da? Ne zice ce ar trebui să facem, pe scurt în fiecare zi, da? Și ne ia pentru fiecare săptămână. Ok, la final a făcut puțin mai pe scurt, dar ideea este că ne-a făcut un plan, iar apoi noi putem lua, să zicem, ziua 1, da? Ziua 2, ziua 3, ziua 40 și așa mai departe. În fiecare zi putem intra aici și o să ne zică, ok, obiectiv, activități. Da? Ne dă materialele de unde să învățăm. Ne învață câteva lucruri despre cum să setăm, da? Cum facem un prim script, de exemplu, și așa mai departe. Gândiți-vă că asta nu e doar pentru programare, da? Poate să fie foarte bine pentru design interior, pentru a învăța absolut orice. Așa? Și îmi dă un exercițiu practic. Ok. După care pot să zic tema pentru ziua 1. Da?
și îmi dă o temă pe care să o fac. Ok. Eu acum pot să fac tema respectivă. Uite, de exemplu, pot să iau acest exercițiu, exerciții interactive, creează o variabilă mesaj și tezează valoarea. Astăzi învăț JavaScript, afișează în consolă, fă operații matematice, adunare, scădere, mulțire, împărțire. Scrie o expresie logică care returnează false, da? Sau îmi zice, creează un fișier tema 1 și scrie următoare, un titlu și un paragraf HTML, un script JavaScript care afișează un mesaj de tip salut lume în consolă, efectuează următoarele operații matematice. Ok? Bun, hai să-l... Eu acum, în mod normal, ar trebui să intru și să fac eu exercițiile, bineînțeles. O să-i zic, ca să nu stau acum să fac acest script, o să-l pun pe el să îl facă, dar vreau să vă arăt un lucru și anume, ok, o să iau, de exemplu, o parte din ce avem aici, ok, o să iau fișierul ăsta, dar o să șterg niște lucruri din el. Da? Ok, îl iau, pun frumos, la împărțire, de exemplu, să ștergem variabila împărțire, astfel încât ar trebui să ne dea o eroare și o să zic, ok, exercițiul, că poate, n-am făcut exercițiul bine, da? Exercițiul 1. Ok, ia să vedem ce zice. Codul este foarte bine structurat și clar, dar are o mică eroare care ar putea cauza probleme. Da? Eroare la împărțire. Variabila nu a fost definită înainte de utilizare. Aceasta trebuie calculată și stocată într-o variabilă înainte de a fi afișată. În alte cuvinte, la temele pe care îi le dăm și pe care le face, după ce am făcut tema, el știe să corecteze și să ne dea sfaturi. Uite, aici ai făcut ok, dar ai putea să faci mai bine. Da? Uite, în cazul nostru ne-a zis observații și corecturi. Recomandări pentru îmbunătățire. Codul corectat. Da? Și iată cum, de exemplu, pentru programare. Același lucru pentru matematică, pentru orice subiect de școală, pentru orice subiect de facultate, de universitate, pentru orice, nu știu, vrem să învățăm marketing, vrem să învățăm un skill nou, un hobby nou. Asistentul ăsta e aici și știe să vă ajute zi de zi, să vă facă un plan și zi de zi să vă îndrume cum să învățați absolut orice subiect pe care îl aveți de învățat. Despre absolut orice. Deci, sky is the limit. Da? Bun. Pe Mara au găsit tot așa în membership. Este aici. Vă povestesc la sfârșit un pic despre membership. Dar v-am arătat întâi cu un script simplu, apoi v-am arătat cu un asistent cum puteți face lucrul ăsta. Ok. Bun. Și acum o să vă dau un link, că vreau să facem practic lucrul ăsta, pe care o să vă rog să-l deschideți toți în ChatGPT. O să vorbim despre bani acum. Al treilea punct de astăzi este despre bani. Nu? Bun. E un alt asistent. Hai să-l deschid și eu. Este un alt asistent, îl cheamă Radu. Este ghidul nostru financiar. Ați văzut că fiecare asistent din membership are un nume și are o imagine. Da? Toate imaginile astea, bineînțeles, sunt făcute tot cu AI. Da? Da? Pentru fiecare avem o imagine. Ok. Hai să ne jucăm cu Radu. Deci aveți toți acces? L-ați deschis? Ok. Puteți să scrieți pe chat, da, l-am deschis. Funcționează, nu funcționează, mai departe, da?
Ok. Hai să le-am întrebat și pe Radu ce știe să facă și să vedem ce ne răspunde. Sunt aici să te ajut să îți planifici finanțele personale și să creezi un plan financiar personalizat, detaliat și eficient, bazat pe obiectivele și nevoile tale. Iată ce pot să fac pentru tine. Evaluarea situației financiare curente. Îți voi pune întrebări despre veniturile, cheltuielile, datoriile și economiile tale pentru a înțelege situația financiară. 2. Stabilirea obiectivelor financiare. Împreună vom identifica obiective pe termen scurt, mediu și lung, cum ar fi economisirea pentru o achiziție mare, eliminarea datoriilor sau creșterea veniturilor. Crearea unui buget lunar. Vom stabili un buget detaliat, personal detaliat, care să includă necesitățile, economiile și cheltuielile discreționare. Ghidarea economiilor și investițiilor. Îți voi sugera strategii pentru economisire și investiții sigure, adaptate nivelului tău de risc și obiectivelor tale financiare. Reducerea datorilor. Îți voi explica metode eficiente pentru a-ți plăti datoriile, cum ar fi metodele bulgare de zăpadă sau avalanșe. Sugestii pentru creșterea veniturilor. Îți pot recomanda idei practice pentru venituri suplimentare, cum ar fi freelancing-ul, hobby-uri monetizabile sau investiții. 7. Evaluarea periodică și ajustarea planului. Îți vei oferi o metodă pentru monitorizarea progresului și ajustarea strategiei financiare pe măsură ce situația ta se schimbă. De ce să lucrăm împreună? Cu peste 15 ani de experiență, aici vedeți, e partea de rol pe care i-am dat-o. Te pot ghida pas cu pas, indiferent dacă vrei să economisești, să scapi de datorii sau să investești pentru viitor. Spune-mi cu ce ai nevoie de ajutor și vom începe. Ok. O să încep un nou chat și o să zic începe. Și o să vedeți că vă pune câteva întrebări. Întrebările astea pot să fie diferite de întrebările pe care le am eu. Puteți să răspundeți la aceste întrebări pe care vi le pune. Cu câte răspundeți, evident, mai bine la fiecare dintre ele și mai real, cu atât, bineînțeles că o să vă ajute mai mult. Da? Puteți să răspundeți acum, eu o să trec puțin mai departe, dar voi puteți să răspundeți sau să, în același timp, puteți să mă urmăriți, să vedeți ce fac și apoi, după ce aveți asistentul, astăzi veți avea acces la acest asistent, doar azi, da, în mod gratuit. Cine vrea să aibă acces la el după aceea, bineînțeles, în membership veți avea acces la acest asistent. Ok. Acum ar trebui să răspund la aceste întrebări. Care e venitul tău lunar și net și dacă acesta este constant sau variat? Salariul fix sau venituri din comisioane? Care sunt cheltuielile tale lunare aproximative și cum sunt împărțite? Ai datorii în prezent? Dacă da, care este suma totală, ratele lunare și tipul datorilor? Cât ai economisit până acum și dacă ai un fond de urgență? Dacă da, ce valoare are acesta? Care sunt obiectivele tale financiare pe termen scurt, pe termen mediu, pe termen lung? Ce nivel de risc ești dispus să-ți asumi în investiții? Ești interesat să începi activități suplimentare pentru a genera venituri? Ok, și răspundeți la toate aceste întrebări. Okay. Eu o să zic acum, pentru a nu sta să îi răspund, o să zic că vă inventează răspunsuri și treci mai departe. Pentru voi e important să nu îți faceți lucrul ăsta, ci să-i răspundeți efectiv, ca să aibă contextul vostru. Ok. Și mie îmi zice că a creat un scenariu în care venitul lunar net este de 4.500 de lei, cheltuieli lunare aproximativ 2.500 de lei, 1.000 pentru chirie, 500 utilități, 700 alimentație, 300 transport, datorii 10.000 de lei, economii și fond de urgență 5.000 de lei, obiectiv pe termen scurt, scăderea cheltuielilor și creșterea economiei la 7.500 de lei, obiective pe termen mediu, cumpărarea unei locuințe în 5 ani și asigurarea unei pensii confortabile. Ok, bun. Asta e scenariul pe care se presupune că l-am dat. Ok, acum, după ce îi răspundeți la acele întrebări și el vă zice ok, e ok cum ați răspuns, îi ziceți pur și simplu continuă. Și ceea ce va fi o evaluare a situației financiare curente. Ce venituri lunare? Venitul lunar este de 4.500 de lei, ceea ce oferă o bază stabilă pentru planificare. Cheltuieli lunare, da? Pe care le-am avut, datorii și așa mai departe. Ok. Acum că am clarificat situația curentă, voi crea un plan financiar detaliat. Spune continuă, pur și simplu o să zicem continuă, pentru a merge la pasul următor. Și apoi se leagă de obiective. Obiective pe termen scurt. Reducerea cheltuielilor neesențiale. Analizează cheltuielile alimentare și cele pentru transport. Posibile economii 200-300 de lei pe lună. Creșterea economiilor. Redicționează cel puțin 1.000 de lei pe lună din venitul disponibil către economii pentru a ajunge la 7.500 în 2-3 luni.
Plata datorilor. Continuă să achizi rata lunară de 1000 de lei pentru cardul de credit. Dacă reușești să economisești mai mult, încearcă să faci plăți suplimentare pentru a reduce suma totală datorată și dobânzile. Obiective pe termen mediu. Achiziționarea unei locuințe. Strânge un avans de minim 15% din valoarea locuinței dorite. Presupunând o valoare de 300.000 de RON, avansul ar fi de 45.000 de RON. Economisește suplimentar 1.500 de RON pe lună pentru avans în următorii 2-3 ani. Diversificarea veniturilor. Începe freelancing în marketing digital. Obiective pe termen lung. Contribuie lunar la un pilon 3 de pensii. Da? Deci ne dă sfaturi cum putem optimiza bugetele pe care finanțele personale pe care noi le avem. Necesar, economii și datorii, distracție și diverse strategii de economisire. Ok? Ghidul pentru investiții, modalități de creștere a veniturilor și așa mai departe. Bun. O să zic continuă și o să zic recomandări pentru investiții sigure și profitabile. Fondul de urgență. Obiectiv crește la 10.000 de RON. Utilizează un cont de economii, da? Investește în obligațiuni guvernamentale. Ce aș putea să fac ca să cresc investițiile pe care le am? Evident că la fiecare parte de aici eu pot să-i pun întrebări. Ok, ce e la un ETF? Cum fac lucrul ăsta? Cum fac lucrul celălalt? Și așa mai departe, da? Înainte să trec mai departe. Sau să zic, ok, dar nu îmi place să investesc în treaba asta, mă interesează mai mult partea asta. Și o să vă creeze toată strategia ținând cont de feedback-ul pe care voi îl oferiți. Deci este un asistent foarte dinamic care răspunde exact nevoilor voastre. Bun. Pot să-i zic, de exemplu, ok, să iau un anumit plan de aici și să-mi dea detalii mai mari despre el, sau pot să zic continuă și atunci să treacă la pasul următor pentru care a fost antrenat. Pasul următor este modalități de creștere a veniturilor. Da? Și îmi zice, ok, ce aș putea face și cât aș putea câștiga imediat, de exemplu în 2-3 luni. Da? Freelancing în marketing digital. De ce? Domeniul marketing digital este în creștere, iar cererea pentru freelancer este mare. Cum? Investești într-un curs online pentru a dezvolta competențele. Creează un portofoliu de proiecte mici pentru a-ți demonstra abilitățile. Înregistrează-te pe platforme. Estimare venit 1000-2000 de RON pe lună după primele 2-3 luni. Da? Crearea de conținut online. Și îmi dă diverse idei. Evident că și aici, de exemplu, pot să iau, ok, mă interesează astea de investiții pasive, pot să iau, să zic, investiții pasive și să-mi dea mai multe informații despre aceste investiții pasive. Sau despre oricare dintre subiectele de acolo. Dacă nu, îi zic pur și simplu continuă. Și pasul următor este acesta de a mă ajuta să plătesc datoriile pe care le am. Da? Și îmi dă câteva metode financiare care funcționează foarte bine. Metoda Avalanche. Da? Prioritizezi plata datoriei cu cele mai mari dobânzi, continuând să faci plăți minime pentru celelalte. După ce achizi datoria cu cea mai mare dobândă, treci la următoare. În cazul datoriei de 10.000 de RON pe cardul de credit, cu o rată lunară de 1.000 de RON, fă plăți suplimentare de câte ori este posibil pentru a reduce mai repede soldul. Bun. De asemenea, la fiecare punct de aici pot folosi exact ca și în cel de brainstorming, să zic ok, alocarea veniturilor pentru datorii, doar îl iau, pun aici și îmi zice mai multe informații despre partea asta. Da? Deci e ca și cum aș avea un consultant financiar lângă mine. Ok, o să zic continuă și o să-mi scrie despre monitorizarea progresului și ajustarea planului. Îmi zice inclusiv ce aplicații, instrumente să folosesc pentru evaluarea investițiilor și pentru toate celelalte lucruri pe care le am aici. Mă întreabă Daniel pe domeniul politic și cum să conduci o țară, veți face ceva pe viitor. Nu mă pricep la politică, îmi pare rău, Daniel. Da. Ok. Încheiere. Da? Bun. Și aici am acest plan. Dacă ați terminat și ați ajuns până în acest punct cu mine, ziceți-mi dacă vă place ce răspuns v-a dat, ce ați văzut la acest
asistent. Dacă încă nu ați ajuns, e ok, puteți să și după sesiunea noastră live să continuați să exersați cu el. Astăzi îl veți avea la dispoziție, doar voi cei care sunteți aici prezenți. Și veți avea acces să-l folosiți. După ce îl folosiți, chiar am rugămintea să-mi scrieți un mail, george@aronsco24.ro, și să-mi ziceți cum vi s-a părut și sesiunea de astăzi și acest asistent la care aveți acces acum. Și v-am zis, o să mai primiți acces temporar, așa, tot așa o să dăm, la diversi asistenți pe care îi creăm. Noi avem peste 50 de asistenți, de exemplu, în programul Grow Your Business, apoi avem aproape 30 pe care oamenii îi folosesc. Până acum am creat, nu știu, foarte mulți, peste 50, cred că și peste 100 de asistenți până acum. Da? Dar chiar sunt curios de feedback-ul vostru. Cum vi s-au părut acești asistenți? Da? Ok.